Șmată. E bună. Eu îmi fac puțin. What? Why? And why? Mamă, ce m-am blocat. Da, run. No chance. Da. GG, m-a prins în combo, mă blocasem eu acolo. What? Nox. Hai, tată, că te văd. Știi că poți veni pe acolo sau pe acolo? Nu poți. Nici pe acolo, nici pe acolo. Bate-o de faci pe tine. Acum că ești tu nou, te aruncăm în lavă. Nu știu cât era el. Shalu? Fuck up, man, fuck up. De ca haterul! Aaa, să nu și telefonul ăla nenorocit. Aaa, acum. Da. Da. Pa. Pa. Scuze. Bani, reclamă, forum. Cred că... Hai să mă jucăm una nouă. Nu mă pas că ți-am îndată greu. Am timp destul. Înainte... Here. Fuck that. Da. Yay and enter. Da. Temporary. Hai să mai. Yes! O să mai jucăm. Dacă pierdem, mai jucăm împreună. Are you fucking kidding me, man? Nu zic că și asta se urcă. What the fuck? Hey! Bă! Na, e praf! Ecco. Allora non è facile. Dai. Dai. What? And what? Da. Nu știu ce lovește. Oh, what? Asta a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe și de marele like de Blake Gamer la lotul pe 2. Oh, fuck that. Day. Bun. Hai, pa!